Sau Nelu? Și unul? Cine? Rielu, da, Rielu. Da? La petrece noi? Cum? Petrică noi. Petrică noi. Petrică. Nu-i petrece. Eu de-am. De ce le pentru mama aia? Ca să nu, din fiecare dimineață îi dai una. Ca să nu mai usuri în gât. Vezi? Una dimineața, da. Și pentru tine îți buni și pentru tăți. Una dimineața pe stomacul gol. Uite, scrie aici. Da, da. Uite, scrie, una dimineață pe stomacul gol. Aici să poți trag băgat în cur. Ce Îi bag în gură. Mai tată. Dar vină cu Bine aia. face leacă. Lasă, mergem la deal, mergem cu aia. Da, mergem și luăm... Așa, stai eu din am să aminte. Să-ți dau bani pentru... Stai jos. Ia stai jos. N-ai Mă plan? săptămâna viitoare aproape. Da, dar eu vreau să-ți dau bani pentru... Mă duc să-l plătesc. Da, bun, îl plătești că după aceea știi ce Nu, se... mă duc săptămâna viitoare, trebuie să-mi fac și turbina la mașină. Da, dar știi ce se întâmplă? Nu ce? Deci motorienă? Da? Da, asta. Știi ce se întâmplă, Vasulică? Să-ți dau pentru că ai făcut treabă cu Gigel acolo în ogradă. nu, Ei, fă cu ia o minte, stată. nu. Nu, da, eu ce, umblăm cu prostii. Zice, ai făcut treabă, nu-ți discută. Da, și impozitul îl plătești cu se adună. Se mai adună din Săptămâna viitoare mă să plătesc. Da, te duci la Da, Vasulică, da? că sunt programat cu turbina la... Da? La... Să mai e așa. Cu geanta mea. E mașina aia lăsată. O mașină în casă? Măi, dar fata unde? Fata e plecată în lume. Ia mai bine, ține o poziție. Adelie, că vin încoa.